Vă salut, dragi prieteni, foarte nervos în această seară, pentru că, sigur, sunt niște chestiuni care n-aveau cum să ne lase fără replică. Noi o să dăm, desigur, replica, o să dăm și cu ei de pământ, dar bănuim că în țara în care trăim, până la urmă, toate instanțele sunt surde. Bun, și aș începe totuși cu o mică, mare, să-i spunem așa, comemorare, pentru că astăzi se încheie despăducherea Varanului. Deci este o dată care merită acroșată în calendar. De mâine, practic, mâine este o zi importantă, o zi imensă pentru noi. Vom afla unde va fi trimis să-și spășească pedeapsa, lunga pedeapsă, Dan Voiculescu. Da? Astăzi se încheie despăducherea, practic la ora la care noi vorbim. De mâine, probabil că vom avea și lista completă a bolilor incurabile de care suferă turnătorul. A ajuns totuși în etate, are 67 de ani, Dan Voiculescu. Asta e problema cu o justiție nesigură pe ea, vedeți? Este oare posibil ca un om de această joasă speță ca Dan Voiculescu, da? Un om de o asemenea caracter, să stea în libertate până la 67 de ani? Că din păcate nici justiția și nici nimeni în lumea asta, nu măcar bunul Dumnezeu cu care vorbește Varanu, nu ne va putea da anii ăștia înapoi. Adică nu-l va întoarce pe Varan nimeni pe lumea asta la 50 de ani la pușcărie. Că eu aș fi vrut ca între 50 și 60 de ani să stea în pârnaie, nu între 67 și 69. Asta nu mă interesează atât de mult. Vedeți? Pentru asta cine plătește? Și eu o întrebare. Eu, ca simplu cetățean, vreau să dau în judecată România, de exemplu, și pot să o fac. E posibil să o fac, da? Pentru că mi-a furat până la urmă această libertate. Da? Transpunând-o, ea este și libertatea mea. Adică în loc să-l priveze pe Dan Voiculescu de zilele obișnuite, cu care doar oamenii necertați cu legea ar trebui să fie obișnuiți sau familiari, i-a permis acestui escroc, acestui infractor, să stea în libertate până la această vârstă. Pentru că este un precedent, sigur că nu e primul, dar e un grosolan precedent periculos, având în vedere că, sigur, asta dă apă la moară tuturor bandiților tineri din România, care o să spună, bă, important este să fur cât pot când sunt tânăr, că nu e așa grav dacă la bătrânețe ajung la pușcărie. Până una alta, dacă mâine vom afla că Dan Voiculescu va fi mutat în celula cea de taină a lui Bombonel, n-am făcut mare lucru. Da? Celula aia de lux unde a fost încarcerat Adrian Năstase, un adevărat apartament, practic, un hotel de 5 stele, unde a stat fostul premier. În condițiile astea este o nouă înfrângere pentru noi. Da, să vedem. Mâine pronosticul nostru este ăsta. Jilava la Bombonel. Dacă va fi dus în altă parte, înseamnă că ne-am înșelat. Până una alta, sigur că Curtea de Apel București a respins până la urmă apelul intentat de oamenii Varanului, da? Apropo de desemnarea judecătorilor corect sau incorect. Da? Dan Voiculescu a uzat de toate mijloacele, a făcut deja vreo 3 sau 4 apeluri până acum, 2 pentru contestarea sechestrului, vreo 2 sau 1 și jumătate pentru contestarea completului de judecată. Până la urmă toate au fost respinse. Sigur că asta este foarte bine, dar era și greu de crezut că se va întâmpla altfel, atâta timp cât condamnarea lui este evidentă și vine după ani și ani de procese sau de tergiversări. Mă surprinde însă că vizitele, așa cum spuneam și zilele trecute, au fost foarte puține. Rămas fără vestitul său gold card, cu care își alimenta slugile pe vremea când acestea făceau frecvent transbordarea dintre Londra și New York, rămas fără acel gold card, iată că se pare că Varanu nu mai valorează foarte mult, întrucât nu-l vizitează aproape nimeni. Sigur, a trecut acum perioada asta de izolare de cele 3 săptămâni și poate că de mâine încolo vom avea mai multe de spus. N-am mai scris pe blog, în orice caz, în ultima perioadă, sunt câteva zile la rând în care nu avem practic semnalmentele Varanului, ideile lui despre Traian Băsescu.
tace în păpușoi, deși în România se întâmplă lucruri destul de grave. Bun, trecem deocamdată la intervenția de astăzi a președintelui Traian Băsescu, justă, spunem din capul locului, justă, apropo de numirea lui Darius Vâlcov în guvern, în funcția de ministru delegat pentru buget. Da? Traian Băsescu, după cum știți, dacă n-ați văzut intervenția, o să vă fac un rezumat foarte scurt, s-ar opune de principiu numirii lui Vâlcov, în sensul în care are informații, la fel cum a primit, ne-a asigurat președintele, și Victor Ponta, că totuși ar putea să înceapă la un moment dat, mai repede sau mai târziu, inevitabil la urmărire penală în cazul primarului de Slatina, Darius Vâlcov, care, fost primar de Slatina, ar avea niște matrapazlăcuri potențiale, sigur, de vizat în justiție. Și în condițiile în care există această suspiciune, care, iată, instanțele, adică instituțiile statului au luat cunoștință, ar fi, evident, omenește și rezonabil ca el să nu fie propus pentru o asemenea funcție. Normal că Victor Ponta nu ține cont de așa ceva, pentru că el nu gândește. În momentul în care ești premier, după părerea mea, ar trebui măcar cu o mutare înainte să ai luciditatea. Ce sens are să formezi un guvern numai de șchiopi? Adică numai de condamnați, numai de penali. Cum s-a și întâmplat până acum. Asta te face și mai ridicol. Pentru că istoria punctează chestiunile astea. Sigur, oamenii contemporani cu Victor Ponta sunt imbecili. Ok, pe asta mizează și Ponta, pe asta mizează și Dragnea. Dar nu-i nimic, istoria nu este scrisă de imbecili. Așa că toate aceste multiple gafe, ele nu mai trec acolo la calcule electorale. Da? Noi nu discutăm astăzi despre calculele electorale ale predecesorilor. Se discută doar despre decizii. Nu mai știm exact care erau calculele lui Constantin Mavrocordat, de exemplu, sau al lui Menu Morut. Sunt suspiciuni, sigur, dacă citești foarte multe pe tema asta, mai găsești, că istoria este interpretabilă. Dar, în general, ceea ce rămâne sunt lucrurile concrete. Aici lucru concret este ăsta. El a mai propus un potențial infractor într-o funcție totuși cu responsabilitate. Deci nu e ok. Tu, în mod normal, dacă urmărești interesul țării și nu interesul tău de grup, de șleachtă, de gașcă, de trib, cum se întâmplă la PSD, atunci, în cazul când există astfel de suspiciuni, mai bine nu. Eu spun că așa este rezonabil dacă ai mintea pe umeri. Și asta este apropo de cazul Darius Vâlcov. Mâine, am înțeles că până la urmă, de dimineață, de la ora 11, investitura lui va avea loc. Victor Ponta, care într-o primă fază luat cu probleme, apropo de Republica Moldova, nu putea să participe, adică nu și-a asumat probabil nici măcar această răspundere ca un laș. Nu era prezent în momentul în care omul lui, propus de el, era investit acolo. Traian Băsescu a amânat chestiunea asta, până la urmă Ponta a cedat, îl trimisese pe Oprea, da? Îl delegase pe Oprea. În această situație lui s-a părut normal să fie acolo un vicepremier. Am aflat totuși că mâine, până la urmă, la ora 11, în prezența lui Victor Ponta va fi înscăunat Darius Vâlcov și după aia vom vedea. Dacă, sigur, justiția îl va trage pe roată și pe ăsta, Victor Ponta va mai avea un argument în plus să spună că l-a luat pe Traian Băsescu gura pe dinainte, vorbind astăzi despre posibila sancționare penală în cazul lui Darius Vâlcov. Deși, încă o dată spun, aici, dincolo de jocurile electorale, normal este să avertizezi populația că, domnule, cel care va îndeplini această funcție este suspect. Deci nu este niciun joc aici, domnul Ponta. Este normal ca noi să fim informați că există un risc. Clar. Dar așa cum, de exemplu, și guvernul francez a recomandat companiei aeriene franceze, naționale, Air France, să nu mai facă deplasări la Freetown, în capitala Sierra Leone. Pe care cei de la Air France, la vreo 2 ore și jumătate, au anunțat că nu mai deplasează avioane în Sierra Leone. Știți din ce motiv, cu virusul Ebola. Și exact așa s-a întâmplat și aici. Noi mai bine nu, totuși. Victor Ponta nu ține cont, în regulă, o să-l vedem așadar pe Darius Vâlcov în guvern. Bun, mi-a plăcut chestiunea asta cu circul, apropo de donarea de sânge. Poate că nu toată lumea este la curent, nici noi n-am mai vorbit până acum. Dar este un subiect de-a dreptul caragios, pur și simplu ridicol. Da? Guvernul am înțeles tot așa, recomandările lui Victor Ponta, au început o campanie de donare de sânge săptămâna trecută.
foarte, foarte bine. Sigur, nu era ceva inedit, dar văzuseră și ei în alte părți, au decis să o pună în aplicare. Ok, știm cu toții problemele prin care trec spitalele, nu există sânge și așa mai departe. Au participat 4 demnitari din guvernul Ponta la această donare de sânge făcută în toată regula, da? Cel puțin așa credeam noi, printre care se numărau și faimoasa Ioana Petrescu, deci nu Fitecine, ci ministrul finanțelor, și Mircea Dușa, șeful apărării. Sigur, ziariștii erau și ei acolo ca să filmeze, pentru că așa se întâmplă întotdeauna. Presa este prezentă la astfel de evenimente, mi se pare normal. În momentul în care s-au făcut pozele și băieții s-au așezat acolo pe niște paturi de-astea de campanie, după care presa, după părerea mea, în mod bizar, a fost poftită să iasă afară, s-au închis ușile și n-a mai avut loc nicio donare de sânge. Bizar. Înțelegem că, de fapt, guvernul Ponta și miniștrii care au participat au mimat, pur și simplu, această donare de sânge. După care, sigur, am avut un comunicat prin care ni se spune că, de către Centrul de Transfuzie Sanguină București, că totul a fost o reușită, întrucât, din acest moment, numărul donatorilor de sânge s-a triplat. Populația, sigur, a fost informată, uite exemplul guvernului, o să informăm totuși pe oameni că, de fapt, din frică, probabil din lașitate, din lipsă de convingere, membrii guvernului nu au avut curajul să se înțepe în venă ca să-și ia o eprubetă de sânge. Mi se pare incredibil, absolut incredibil, când așa ceva se întâmplă în România, ba chiar este obligatoriu. Vreau să le transmit aleșilor neamului, de exemplu, dacă te însori. Bănuiesc că cei mai mulți dintre ei totuși sunt căsătoriți, da? Ioana Petrescu nu este, dar uite, o atenționez. Că dacă e așa de fricoasă, s-ar putea să rămână nemăritată. Pentru că este absolut obligatoriu să-ți faci testul de sânge, am înțeles, cu SIDA, cu hepatită, cu chestiuni de genul ăsta, boli dintre astea transmisibile foarte grave, și ești obligat să faci acest test de sânge. Printre altele, sigur știți că în România birocrația e destul de mare, ai nevoie de multe acte, nu te însori așa ca Ștefan Bănică junior la Las Vegas. Nu, în România trebuie să îți faci analizele înainte de căsnicie. Sigur că nu e o veste bună, eu propun, nu știu, un amendament ăsta, un OUG de 10 zile în care fricoșii să se căsătorească fără să doneze sânge. Uite, este o recomandare pe care o facem guvernului. Ajungem și la acest OUG primitiv. Este pur și simplu, după părerea mea, o chestiune primitivă. Da? Asta demonstrează foarte clar și ce spuneam înainte cu istoria este valabilă și aici. Lucrurile astea vor rămâne. Nu numai în presa de satiră. Vor rămâne, într-adevăr, ștampilate pe fruntea aleșilor neamului din momentul respectiv. Dincolo de faptul că este o escrocherie evidentă și că este un pas înapoi, s-au folosit toți termenii corecți aici, pas înapoi în democrație, ne întoarcem nu știu cât în urmă. Sunt de acord cu toate astea. Este și un primitivism care vine însă dintr-o chestiune un pic mai profundă, dacă vreți. Adică cei care o propun, cei care au luat-o în calcul, și avem aici în Adevărul de mâine, pe 2 pagini, această problemă tratată de la Liviu Dragnea, ci că ar veni, vine de undeva din sufletul unui om care nu știe nici carte, este un agramat, nu are viziune, firesc, și nu are nici conștiință. Adică este, cum să spun, o găinărie de tip instituțional. Da? După ce, într-o primă fază, foarte corect, să discutase despre reversul, despre inversul situației. Nu exact invers e corect într-o democrație. Asta înseamnă regulile. Și ni se spune peste tot, în toate manualele democrato-constituționale, instituționale, da? Scrie chestiunea asta. Cei care trebuie să dea exemplu într-o țară sunt oamenii cu responsabilități. Da? Logic era că odată ce ai fost ales undeva, într-adevăr să nu mai poți să faci traseism. Ei tot o trag cu asta, cu electoratul, minciunile alea. Am auzit-o și ieri pe Caterina Andronescu, prostia aia cu Românii au votat USL-ul, acum noi trebuie să le dăm. Bă, dacă sunteți așa de îngrijorați de ce au votat românii, e bine, aflați că niciun cetățean sănătos la cap și care nu este rudă cu cei care beneficiază de acest OUG de 10 zile, da? Cu migrația asta, acest mercato al primarilor și în general al consilierilor și așa mai departe. Deci dacă nu ești implicat direct, nu ești rudă, nu ai niciun om sănătos la cap, nu este de acord cu această chestiune.
N-a fost de acord cu multe altele, vezi, Marța Neagră. Cazul Johannesburg, cum îi spunem noi, când premierul tot așa era deasupra Africii, când aici ne întorceam în Belarus. Da? Deci astea sunt niște chestiuni care nu pot fi explicate. Bun, ce scrie Adevărul pe pagina a doua? Dragnea dă liber la traseism cu argumente scornite. Migrație. Aleșii locali vor avea timp 10 zile să treacă de la un partid la altul, fără să-și piardă mandatul. Arată o ordonanță de urgență scrisă de Liviu Dragnea. Proiectul, plin de greșeli gramaticale, și sigur că o să ajungem imediat și aici, nu prezintă niciun argument concret, ci doar situații posibile. Toată lumea știe în țară, în momentul de față, că este cusută cu ața albă această ordonanță și care să-i permită PSD-ului, contra unor avantaje materiale, financiare, nu contează de care, porci, capre, ulei, zahăr, ce să mai oferi, să le permită unora să intre în rândurile PSD fără niciun județ. Deci pur și simplu de pe o zi pe alta, dintr-o toană. Asta pare să sune ca o toană. Păi atunci nu mai veniți și spuneți că a votat electoratul. Pentru că mai mare măgărie decât asta nici nu există. Orice, dacă ai făcut această ordonanță de urgență, revine nu numai împotriva ideii de democrație, împotriva ideii de bun simț. Nu ți-ai putea permite, când ai ajuns într-o funcție mare, să fii întâiul derbedeu al statului. Adică ce, eu dacă mâine ajung șef undeva, trebuie să le tai capetele tuturor? Practic se poate ajunge și așa. Bă, sunt șeful acestei întreprinderi, ia vă tai capul la toți. Că după aia îi răspund, bă, am dreptul să fac chestiunea asta, uite, eu asta fac. Nu înseamnă că dacă ești într-o funcție mare, unde ai ajuns conjunctural, pentru că și votul e tot o conjunctură, ai fost votat într-un anumit moment, pe anumite promisiuni. Asta în orice caz nu era printre promisiuni. Da? Deci ești efemer într-o poziție de responsabilitate maximă într-o țară aflată în derivă, o țară care încă nu și-a găsit drumul, și tu vii și faci pe imbecilul de aia că ai prins ciozvârta asta de putere. Cum e posibil să faci așa ceva, mă, frate? Deci asta este, le întrece pe toate, mă. Ce tot o tragi cu Băsescu, cu regimul Băsescu? Bă, tu nu ești normal? Cum regimul Băsescu este principala problemă a acestei țări când tu îți permiți să faci absolut orice? Numai pentru că ești tu frustrat că s-a rupt USL-ul, să zicem, da? Sau pentru că vezi că nu ești foarte sigur pe căcatul ăsta de alegeri care urmează. Oricum n-au nicio valoare. Indiferent ce va ieși la alegeri, noi tot ăștia vom fi. Va exista unul de genul ăsta, de stilul lui Dragnea, care va ajunge la putere și va zice, bă, pe mine ce mă taie capul, asta fac. Dar măcar scoateți-le cumva, să sune a ceva. Nu poți tu, dacă ești șef, m-am urcat acum într-un autobuz, l-am amenințat pe ăla, lasă-mă că conduc eu. Nu sunt mai puternic decât tine, eu sunt șeful aici. Și asta este o chestiune de junglă. Este de junglă. Acum, cum redactează tovarășul Dragnea? Zice așa, în cele două pagini ale proiectului de ordonanță s-au strecurat mai multe greșeli de gramatică, 2 virgule între subiect și predicat, un dezacord și un i în plus. Asta din ce a reușit gândul, Adevărul, noi aveam și din gândul comasate cele două ca să nu ne scape practic nimic. Deci din cele două organe de presă, să le zic așa, unul pe online și celălalt tipărit, iată cam ce a ieșit. Există următoarea frază. Președinții consiliilor județene, virgulă corect aici, consilierii locali și consilierii județeni, virgulă iarăși, precum și candidații care au fost declarați supleanți, ce vine o virgulă, tovarășul Dragnea, absolut aiurea, își pot exprima în scris opțiunea. Deci este o virgulă între subiect și predicat. A doua, candidații înscriși în liste și care nu au fost aleși, virgulă, iarăși aiurea în tramvai, sunt declarați supleanți. 3. Adoptarea acestei măsuri în regim de urgență au în vedere. Deci, adoptarea au în vedere, da? Este un dezacord. Și, în fine, în ultima, rămân membrii cu 2 de i, că nu era suficient decât un singur i, e membru la singular, membrii cu un singur i la plural, nu știu de ce să fie 2, domnul Dragnea. Deci rămân membrii ai partidului politic. Bă, în condițiile astea, când un astfel de cetățean dă o lege, practic este o lege, chiar dacă e valabilă 10 zile, o ordonanță de urgență, este mai presus decât legea care rămâne valabilă, atenție. După cele 10 zile ne întoarcem la vechea lege. Traseismul nu este permis. Timp de 10 zile este ok. Noi, când scrii în halul ăsta, ăsta e stilul Maria Grapini. Avem aici și pregătit
stilul Maria Grapini, care nu călătorește tot timpul cu avionul. Știți că data trecută ne-a spus că toate virgulele între subiect și predicat și marile alea greșeli gramaticale pe care le comisese erau din cauza faptului că tastele alea zburau prin avion. Nu știu cum, înălțimea, batovina, altitudinea, îi modificase ei textul. Bun, acum ajungem la o postare pe Facebook a Mariei Grapini, europarlamentarul PC, țin să subliniem acest lucru, care n-a învățat, să pare, din erorile intens mediatizate până acum. În doar 100 de cuvinte și 600 de caractere fără spații, eurodeputatul a dovedit că poate să-și bată propriile recorduri. Și zice cam așa: mă pregătesc să merg la școala de vară a tineretului Partidului Conservator. Punct. M-am gândit la ce temă voi prezenta, semnul întrebării urmat de 2 puncte. Arta comunicării. Nu există, doamna Grapini, în limba română, după semnul întrebării 2 puncte. Iar atunci când propoziția este enunțiativă, nu se pune semnul întrebării. Bun. Mai departe, cum influențează comunicarea cariera? Semnul întrebării. Influențează nu se scrie decât pe clasa 1 cu I. Începând cu clasa a 2 se pune E în loc de I. Influențează. Chiar dacă dumneavoastră citiți influențează, ca la Oradea, se scrie totuși cu E. Da? Deci dacă ați trecut de clasa 1, îl scrieți cu E. Mai departe, relaționarea într-o societate, relațiile interumane, virgulă, depind de o comunicare corectă, eficientă și permanentă. Nu se pune virgulă între subiect și predicat. Da? Relațiile interumane, fără virgulă, depind de o comunicare corectă, aici, da, virgulă, eficientă și permanentă. Virgula, noastră de obicei și alți analfabeți ca noastră pretind că o pun din grabă. Păi, tocmai e invers. Când te grăbești, sar peste virgule. Asta n-ați spus la școală. Eu în clasa 7 am învățat de la profesorul de limba română că atunci când nu ești sigur, mai bine să nu pui virgulă. Pentru că greșeala oricum este mai mică. Da? Sunt foarte multe virgule apreciative în limba română, pe care dacă vrei le pui, dacă nu, nu. Nu este o mare greșeală să nu le pui. În schimb, atunci când te grăbești și mai pui și virgula, rămâi de 2 ori pe loc. Bun, mergem mai departe. N-ați apucat să faceți nici clasa 7. Bun, ați sărit deci peste a 2 și peste a 7. O altă temă importantă poate fi, 2 puncte, managementul timpului. Asta e ok. Este important să înțelegem ca resursă timp, sau nu, că resursa timp probabil, virgulă, este atipică în raport cu celelalte resurse. N-ați nimerit-o nici aici. Nu se pune virgulă între timp și este. Se scrie așa: este important să înțelegem că resursa timp este atipică în raport cu celelalte resurse. Asta a spus semnul exclamării, nu era necesar. Da, nu e nicio mare greșeală, dacă vă miră chestia asta, pune semnul exclamării. Mergea și un punct aici. Mergeau și puncte de suspensie, dacă vreți. Dacă nu-l consumăm eficient, virgulă, nu-l putem păstra pentru mai târziu. Fiecare zi are importanța ei în viața noastră, virgulă, și trebuie să facem ceva semnificativ. Absolut deloc. Nu este deloc semnificativ să pui această virgulă, doamna Grapini. Deci fiecare zi are importanța ei în viața noastră și trebuie să facem ceva semnificativ. Acel și, în cazul ăsta, ține loc și de virgulă, tovarășa Grapini. Să nu uităm să dedicăm zilnic timp gândirii, semnul exclamării, nu se vede. Mai degrabă să dedicăm timp gramaticii limbii române. Las că avem timp, nu putem să fim filozofi până suntem analfabet. Da? Mă voi consulta cu tinerii și voi decide conform dorinței majorității. Bun, deci așa, acum facem bilanțul. În afară de greșelile de punctuație, la care n-am insistat, gândul a identificat 7 greșeli de ortografie. 1. Semnul întrebării. La finalul unei construcții afirmative înainte celor 2 puncte. Bun, acum ne corectăm să vedem dacă am zis bine. 2. Influențează, nu influențează. 3. Virgulă între subiect și predicat. Am și explicat unde e cazul. 4. Interumane. De că ăsta mi-a scăpat. Să scrie într-un singur cuvânt și nu interliniuță umane. Asta nu e o gafă majoră. Cu asta poți să treci la examen. 5. Aici greșeala poate să fie, fine, explică ăștia cu relaționare, depind, cum e cazul cu virgulă, subiect și predicat. 6, virgulă între subiect și predicat, iarăși. 7, virgulă înainte de conjuncția și. Vedeți, vi s-a făcut corectura, aveți 2
doamna Grapini la limba și literatura română. Bănuiesc că și la literatura a spus bâtă, absolut bâtă. Da? Mi se pare firesc cu astfel de oameni, și am văzut și interesul premierului Victor Ponta pentru învățământ și toate astea, ăștia sunteți cu toții. Da? Am spus ce fel de adunătură sunteți la momentul potrivit, și vede lucrul ăsta. E normal să nu vă scoateți ochii unii la alții. Nici nu aveți pentru ce să vă certați. Că la o asemenea gândire e greu să te cerți. În general, oamenii de calitatea asta, îmi permit niște ghilimele aici, doamna Grapini, oamenii de calitatea asta n-au de ce să se certe. Sunt săraci cu duhul și viața e frumoasă. Că nu-ți pui probleme, că n-ai de ce să te gândești. La ce să te gândești? Ce profunzime de gândire poți să ai? Ești acolo în mediul tău și ți-e foarte bine. Luăm o publicitate și revenim. Ne-am întors, dragi prieteni, până la final. Mai avem aproximativ 20 de minute. Un pic să vorbim și despre ținutul secuiesc, că s-a mai întors o filă în acest foarte lung dosar, pregătit minuțios de etnicii maghiari împreună cu șefii lor de 25 de ani. Ținutul secuiesc, știm de acum, va avea un președinte propriu care să stăpânească literalmente după bunul plac peste cele 3 județe care nu mai au nicio șansă să scape din acest proiect: Harghita, Covasna și Mureș. Președintele ar urma să fie ales prin vot direct de către cetățenii din cele 3 județe și ar urma să aibă puteri mai mari decât șefii de consilii județene. Proiectul prevede, atenție, ca ținutul secuiesc să aibă un buget propriu și o colaborare mai puțin strânsă cu guvernul de la București, adică să nu depindă deloc de el. În aceste condiții, mă întreb și eu cam cine ar putea să candideze la președinția acestui monstru. Un ținut secuiesc după modelul Tirolului, Südtirol, ne spun etnicii noștri, și anume prin vocea lui Laszlo Borbély se spune că se merge pe modelul Südtirol, care este un model verificat în România și că vor fi multe asemănări. Eu zic că nu va fi nicio asemănare cu Tirolul de Sud, domnul Borbély, și cred că sunt bine plasat să spun asta, și mă tem că va fi cea mai proastă decizie, dacă se va ajunge vreodată până acolo, pe care România o va lua din 1918 încoace. Pentru că să lași un județ cum este Mureșul, profund românesc, aproape 70% din populația județului este formată din români, aproape 70%. Să lași să fie condus, practic să-l izolezi de România. El nu va mai avea practic nicio legitimitate să se pretindă în România, va fi stăpânit de un baron local maghiar. Românii, dacă vor candida, vor fi boicotați. Oricum, și dacă vor candida, n-are cine să-i voteze, evident. Deci acolo numai ungurii pot candida pentru președinția acestui mini-stat, acestui Kosovo în România, nu mă feresc să o spun pentru că știu exact ce se va întâmpla. Ar fi un măcel. Da? Deci cetățenii români n-ar mai avea nici cel mai mic drept în viața lor de zi cu zi. Da? Și nu sunt vorbe mari, încă o dată vă spun, sunt foarte bine plasat să explic această situație, mult mai bine plasat decât politicienii de la București. Și cred că am și competența și moralitatea și, în general, orice să mă exprim pe acest subiect. Deci, cetățenii români din cele 3 județe, pentru că sunt români mulți și în Harghita și în Covasna, dar în fine, acolo, sigur, majoritatea este net maghiară. Bine, în județul Mureș lucrurile nu stau deloc așa. În foarte multe orașe, uite Sighișoara, de exemplu, unde populația maghiară este nesemnificativă, în Târgu Mureș, hai să zicem că e bară la bară, jumate, poate chiar sunt mai mulți maghiari. Știu că într-o vreme așa era, dar oricum majoritatea este minimă, da? Târgu Mureș are cel puțin 45% populație profund românească, una dintre populațiile transilvane cele mai importante românești. Deci acolo a fost întotdeauna o enclavă românească extrem de solidă, da? Cu familii sănătoase românești, provenite din timp, da? Pentru ei este o tragedie. Este absolut o tragedie. Deci ca acei cetățeni să devină dintr-o dată, practic, vasali ai guvernului maghiar și a acestui guvern, să spunem, secuiesc, nu știu cum să-i spun, președinte al secuilor, în fine, un conglomerat din asta ce vor face ei acolo, după bunul lor plac, pentru că acolo nu vor exista legi, nu se va respecta nimic. Da? Avem deja exemplele în
reședințele de județ ale Harghitei și Covasnei, unde s-au întâmplat atâtea atrocități dintre astea, e bine, dați-vă seama ce va fi când guvernul de la București nu va mai avea decât un fel de titlu consultativ față de ce se întâmplă acolo. Deci poți să-ți dai cu părerea că nu te mai ascultă nimeni. Cam la nivelul ăsta va fi. Totuși acum ce se întâmplă cu drapelul, cu însemnele românești, cu tricolorul, cu vorbitul în limba română pe stradă, cu nerăspunsul la salut în limba maghiară, dacă astea se întâmplă în condițiile în care acele județe aparțin numai de România, nu este niciun ținut secuiesc deocamdată pe hartă, decât în imaginația unora, vă dați seama ce s-ar întâmpla în această parte a României dacă aceste lucruri vor fi puse în aplicare. Ce Südtirol? Deci ar trebui să înțeleagă guvernul de la București că nu există două țări pe lume unde problemele etnice să fie similare. Așa ceva nu există. Indiferent că bolivienii și peruanii se înțeleg între ei sau nu, sau francezii cu nemții, sau italienii cu austriecii, sau spaniolii cu portughezii, sau tunisienii cu algerienii, asta nu înseamnă că dacă în toate aceste țări, sau Catalonia cu Spania, da? Nu înseamnă că dacă aceste lucruri funcționează, să spunem, într-o parte sau nu funcționează în altă parte, ele se pot aplica pe rană deschisă oriunde. Nu ai nicio legătură. Deci în aceste județe pe care le-am menționat mai sus, nu se poate aplica această conviețuire. Este ca și cum ai pune niște căprioare în cușca leului. Da? Asta este, de fapt, ținutul secuiesc. Ce să o tot învârtim cu Alto Adige și Südtirol? E o bătaie de joc. Sigur că guvernul de la București nu poate nici să-și dea aprobarea pentru aia. Nici măcar Liviu Dragnea nu poate, care e din Teleorman. Și n-a fost probabil niciodată la Luduș sau la Ogra sau mai știu eu pe unde, prin județul Mureș. Habar n-are, n-a fost niciodată. Dar hai să zicem că nici măcar ăștia, agramații ăștia de la București, nu-și pot da chiar așa de ușor girul, întrucât asta este o chestiune dincolo de istorie. Ce spuneam înainte că vor fi taxați în manualul de istorie, aia așa, hai să râdem, au fost niște proști în secolul 21. Nu, asta ar însemna într-adevăr o veste de nivel mondial. Uite că ăia și-au făcut autonomie acolo, să vedeți ce se va întâmpla. Deci este de nivelul curzilor, pe care totuși domnul Borbei Laslo nu ni dă exemplu. Eu mai degrabă aș merge pe un Kurdistan în Transilvania. Da? Deci este exact același lucru. Da? Curzii cu turcii, care nu s-au prea înțeles din câte știm noi. Da? Cam ăsta ar fi exemplu corect. Lasă-mă cu Austria și cu Italia. Da? Sau că să înțeleg francezii și cu nemții. Acolo, dom'le, istoria a luat-o așa de mult înainte și dezvoltarea oamenilor, în general, a regulilor, a legilor, este atât de puternică, conștiința este atât de puternică, s-a imprimat atât de mult pe cetățenii, încât noi nu-i putem cataloga. Cum să-mi dau eu cu părerea despre relațiile etnice din Flandra, când noi suntem la 100 de ani de ei, în toate domeniile? Acolo se respectă reguli, se respectă legi, dar nu-i ca aici. Poți să faci așa ceva. Noi cum să ne comparăm noi cu Alsacia, cu Catalunia, cu Flandra sau cu Valonia? Sunt țări care, doar pe hartă ne sunt cunoscute. Uitându-ne la ele, noi nu am trăit niciodată în sistemul lor de zi cu zi ca să putem compara. Ce Dumnezeu de legătură să aibă? Eu știu că la noi se va da în cap pe stradă. Oamenii nu vor mai putea să vorbească în limba română, vor fi atacați pe stradă, vor fi batjocoriți. Da? Cum s-a întâmplat la Târgu Mureș în faimosul martie 1990. De scurtă durată, sigur, pentru că atunci era haos în țară, în fine, până când guvernul de la București s-a prins că e tragedie și, într-adevăr, ce traumă a fost. Păi pe mine m-au întrebat bucureștenii, atât erau de proști, timp de 15 ani, practic, zi de zi, numai despre asta. De fiecare dată când auzeau că sunt în Târgu Mureș, toți bucureștenii numai asta mă întrebau. Vă dați seama ce traumă pentru ei. Și acolo au zburat niște cuțite în aer, s-au înjunghiat vreo 2-3, au aruncat niște mașini în pârâu, n-a fost practic mare lucru. Sigur, mediatizarea e extraordinară și pentru că așa ceva era de necrezut la București, românii, gata, vă spun, sunt mega imbecili. Deci ei credeau în București că acolo e ca la ei, în fața blocului. Da? Liviu Dragnea, dacă era născut pe vremea aia, nu mi-amintesc, el așa și imagina. El nu cunoștea geografia, nu știa istoria țării lui. Dați seama ce imbecili. Da? Cum să-ți imaginezi acestea? Dar ce credea Bucureștiul? Că la Târgu Mureș lapte și miere sau ce? Nu interesa.
Și Ion Iliescu a fost atunci, a rămas cu gura căscată. Și nimeni nu concepea în restul țării așa ceva, habar n-aveau cum să trăiește acolo. Vă spun eu că aia a fost doar vârful icebergului. Da? Deci dacă vreodată va exista această regulă cu președinte, da, ăștia vor stăpâni, exact ca pe vremuri, acel ținut, acolo va fi cel mai mare măcel posibil. Deci va fi un dezastru. Nu există cuvinte pentru ce s-ar putea. Ce autonomie, ce ținut secret, păi va exploda toată zona aia. Este incalificabil. Și cum justifici tu de la București, încă o dată spun, un politician efemer, cum justifici tu faptul că ți-ai bătut joc de o întreagă istorie a unor oameni? Ce vină au ăia? Nu vorbesc de Târgu Mureșeni, vorbesc de Covasna, din Harghita, pur și simplu să-i trimiți la tăiere printr-o asemenea decizie. Acolo nu există, prietenie, astea sunt de suprafață. Nu există compatibilitate, astea sunt de suprafață. În momentul în care ei vor fi stăpâni pe zona respectivă, România a luat foc în acea parte. Deci va arde, deci se va vedea și din rahatul ăsta de București. Da? Deci cât trebuie să vă explic mai clar că acolo este dezastru? N-am avut cazul Iugoslaviei. Asta ar deveni centrul Transilvaniei. Și cu atât spun pentru cei care nu cunosc. Județul Mureș este un județ absolut epocal în România. Da? Pentru că a fost unul dintre bastionele care au ținut cel mai bine steagul sus. Și pe vremea lui Ceaușescu și înainte. Deci nu este un județ oarecare. Atenție! Sunt oameni români, serioși, extraordinari, excepționali, care au trăit acolo de-a lungul veacurilor, nu de 20 de ani, da? Și care tocmai, rămânând în zona respectivă, n-au permis ca acea regiune să fie invadată pur și simplu numai de maghiari. Guvernul de la Budapesta și toți ăștia, sigur că sunt de acord. Pentru că este ceva la care maghiarimea din toată lumea nu se mai aștepta. Deci, încă o dată, va fi un pocinog la nivel mondial, dacă această chestiune va fi vreodată aprobată. Norocul nostru că această stângăcie, e vorba de stângăcie aici administrativă, și a etnicilor maghiari, care sunt și ei destul de repeziți și chiar crispați un pic, îi simt în chestiunea asta, nici ei n-au foarte mare curaj, pentru că atenția asta e irreversibilă. Deci odată ce dai faliment, iar da faliment ca nație, da? Deci Ungaria și-ar pierde orice credibilitate în Uniunea Europeană. O să vedeți chestiunea asta. Pentru că ce vor face ei acolo va fi fără precedent. Vor veni, bineînțeles, străini, nu de la București, ăstea sunt niște cârnați, dar din Uniunea Europeană, să vadă ce se întâmplă acolo la un moment dat, pentru că, evident, nu mai suntem într-o lume asuprită. Există voci, da, care vor duce mai departe semnalul ăsta, e pogrom acolo, și se va vedea ce se va întâmpla. Da? Ăia vor veni și, într-adevăr, îi vor izola. Ei bine, din momentul ăla s-a terminat. Gata cu DMR-ul, gata cu Sila Ghijolt, gata cu Laszlo Tőke, s-a terminat. Ei vor fi izolați din punctul ăsta de vedere, nu vor mai avea prieteni, pentru că nu stă nimeni. Vor găsi groape sau gropi comune ăia acolo, mă. Deci, atenție, va fi o răzbunare de secole. Maghiarii nu puteau să o pună deocamdată legal în aplicare. E bine, acum vor avea și legea de partea lor. Și nu va mai exista picior de tradiție românească în acea zonă. Atenție mare la această chestiune. Sigur că atunci, încă o dată spun, aceasta demonstrează că noi nu avem conștiință, suntem o națiune de rahați. Da? Pentru noi nu contează atâta timp cât nu suntem implicați. Pentru că dacă era implicat, trebuia să fii ferm, dar cum pretindeau toți președinții României de-a lungul timpului, îl ții minte și pe țap, cum zicea. Problemele naționale nu se discută. Trebuia să fii de o fermitate absolută, peste tot, măgarule. Și când te duceai la Bruxelles, și când te duceai la New York, absolut oriunde, da? Că nu se duce nimeni la New York să spună gata, de mâine îl separăm între hispanici și europeni sau nord-americani. Nu ne impunem noi. Și astea sunt probleme, atenție. Fiecare țară și le gestionează cum crede ea. Nu există exemplu Tirolului. Este o regiune diferită, nu are nimic în comun ce se întâmplă în Transilvania. Da? Nu se pot compara. Nu ne comparăm cu noi, așa cum nici ei nu se compară cu noi. Astea nu sunt chestiuni, au făcut ăia, putem să facem și noi. Absolut deloc. Da? Astea sunt chestiuni foarte clare și am văzut că nu reușesc peste tot. Am dat exemplu cu Kurdistan, am dat exemplu cu Kosovo, n-au nicio legătură. Nu se face pentru că ăia au putut, putem și noi. Asta se transmite de la Budapesta. Fiți, bă, și voi mai așa, le-a spus guvernul de la Budapesta. Dacă alții au putut, noi de ce? Noi suntem rasă inferioară în Europa? Așa li s-a transmis maghiarilor de la... Accelerați, bă, procesul, că chipurile
pe spinarea Uniunii Europene acum se poate face chestia asta. Se poate face, dar cu acordul României. Sigur că Uniunea Europeană, într-o primă fază, dacă guvernul de la București dă în scris, este de acord cu autonomia, vine prostul de Victor Ponta și semnează chestia aia, să zicem. Un zâmbetul până la gură, prietenii lui din DMR, care asigură nu știu că... Sigur că Bruxelles e de acord. Foarte bine, mă, tată, faceți ce vreți. Bineînțeles, cum să mă opun? Dar după ce vom vedea că de fapt nu-i deloc așa, atenție mare, Kosovo nu e în UE. Pe când în România va exista pentru prima dată, de când există Uniunea Europeană, acest focar. Știți, când ai o infecție în organism, ți se umflă ganglionii. Așa va fi și acolo. Și va semnalul la roșu, să aprinde butonul roșu la Bruxelles. Bă, e un incendiu undeva. Și atunci vor vedea că este o problemă, nu-i bine nici pentru noi, dar bineînțeles va fi o catastrofă și pentru maghiari. Deci vă spun de acum clar, da? Să nu avem probleme. Nimeni nu va ieși câștigător din această problemă. Este o tâmpenie de ordin colo. Se poate trăi foarte bine și așa. Pentru că suntem într-o lume liberă, cine nu se simte bine în Mureș, Arghita și Covasna poate să plece la Budapesta, să stea liniștit. Exact așa cum oricine poate să plece în Uniunea Europeană în orice țară. Nu este nevoie de așa ceva. Să dacă ar fi niște chestiuni desenate frumos și dacă acolo ar fi existat o armonie excepțională, cum au testat-o de altfel francezii cu nemții. Și la ei nu sunt autonomii. Ei au testat de-a lungul secolelor chestiunea asta, revenirea la normalitate, și au putut să o pună în aplicare. Bă, sunt de acord, foarte bine, bravo lor. Și la noi ar fi fost excepțională dacă se putea pune în aplicare. Nu sunt întrunite nici măcar 5% din condițiile pentru care, așa zis, această armonie arme. Ce să facă ținutul secuiesc? Cum s-ar gestiona el? Ar primi bani de la Budapesta. Bun, și în rest, cu ce s-ar întreține? E o utopie. Nu ai ce să faci acolo din punct de vedere economic. E evident. Harghita și Covasna sunt minus 25 de grade iarna, nu crește nimic acolo. În afară de pădurile alea care au fost tăiate, este zero, ape, minerale, turiști. Cine se va mai duce din România acolo? Deci cade și chestiunea asta. Rămâne județul Mureș. Într-adevăr, a ținut jumătate din România cu lapte, cu zahăr, cu carne de vită, pe lui Ceaușescu. Da, era un județ cheie în România. În primele 5 județe din România. Cele mai bune puncte de vedere. Un județ absolut cheie, da? Și probabil că așa va și rămâne. Și Târgu Mureș este o miză la nivel european. Sunt între orașele de importanță absolută în Europa la nivelul comunității sau interactivității între comunități. Foarte puține orașe în Europa pe o asemenea muchie de cuțit. Și acolo nu-i de joacă. Cu o dată spun, dacă nimeni nu vede venind această imensă dramă, atunci să își facă mai departe treabă, să nu vă așteptați după aia la niște rezultate care să satisfacă pe cineva. Bun, ci că se închide televiziunea română, spune Stelian Tănase, dar nu acum, din păcate, ci doar la primăvară. Vestea a doua, veste proastă, e că nu s-ar închide decât o lună. Asta după ce managementul sigur că a fost catastrofal, practic nu mai este nimic de făcut, doar suntem la latitudinea sindicatelor, a spus Stelian Tănase. Dacă ăștia nu ne mai păsuiesc, atunci suntem pe dric. Sigur că închiderea televiziunii române anunțată de altfel și de șeful statului la un moment dat, după modelul grecesc, și redeschiderea unei alte societăți la o lună sau două distanță pe alte structuri, nu este o soluție definitivă, pentru că atâta timp cât nu s-a găsit rău absolut, n-ai de unde să o iei de la zero. Ei n-au identificat încă, de fapt, care sunt principalele bube. Că acolo de furat au furat toți, ok. Asta se neutralizează. N-au nicio idee. Dovadă că ei nu s-au lecuit și nici nu știu cum să taie rău de la rădăcină, este ultima ispravă. Rămași fără bănuți, practic sunt nimeni în drum, au plătit de 3 ori mai scump meciul Stelei din această seară, din turul preliminar, play-off-ul Ligii Campionilor cu bulgarii de la Razgrad, față de televiziune de sport, Digi și Dolce. Au cumpărat meciul, spune-se, cu 15.000 de euro, iar TVR-ul a dat 45.000. Asta sigur că vine după un lung șir de nu ne-ar încăpea practic tot studioul ăsta. Să le trecem cu liniuță de la capăt toate gafele manageriale pe care le-au comis toți directorii TVR. Ceea ce înseamnă chestiunea asta? Că toți erau niște tâmpiți? Sau că toți, intrând în această cloacă, își pierdeau rațiunea? Sau pur și simplu că sistemul pe care era conceput TVR-ul nu mai este de actualitate? Da? Una din astea 3 trebuie să fie. Ori niciunul dintre managerii TVR nu era bun de nimic,
ori în momentul în care intra în TVR ca în triunghiul Bermudelor, un magnet probabil îl atrăgea și își pierdea rațiunea, sau pur și simplu este un fel de, ce să zic, fabrica de locomotive cu abur de la Reșița, acest TVR, și nu mai este de actualitate. Este ca o fabrică de aia care trebuie închisă, cum era pe vremea lui Ceaușescu, metalurgia, industria grea, de exemplu. Au închis atunci sute de fabrici imediat după Revoluție, nu le mai știm numele. Cred că la aici undeva s-ar încadra televiziunea română, ci că circulă și bancuri, spunea Irina Radu astăzi într-o comisie de asta de audieri, că mai jos de atât nu pot să ajungă. Asta circulă bancurile pe la TVR2. Da? Ei au tras de bani, au tras de relații, au tras de pile. Băi, era și normal că nu se poate merge cu înșelătoria până la capăt. Cât puteai totuși într-o lume liberă? Vedeți care sunt până la urmă plățile și taxele unei societăți normale? Iar la un moment dat retează tot ce venea dintr-o lume prost concepută. Cât puteai să mergi la infinit cu acest sistem? Dacă rămânea comunismul, România nici nu s-ar fi văzut. Această televiziune a fost exact pe calapodul vechilor concepte, unde nu trebuia să dai socoteală, unde nu existau documente, unde nu existau facturi, dar unde nu exista nicio logică. Ei mergeau pur și simplu înainte, cum îi tăia capul. Într-o lume care, sigur, are o eficientizare și trebuie să dea raportul cuiva, sigur că la un moment nu s-a mai putut. Nu se mai putea face așa ceva. Avem și o carte de prezentat, Muzeul Țăranului Român se numește. Avem titlul și în engleză. Pare așa ca o carte de desen văzută de la distanță. N-am apucat timp, n-am avut timp să o răspoiesc. Editura Litera, în orice caz, o prezintă, o ediție bilingvă, română-engleză, în culori, prezentare detaliată a expoziției permanente istoricului și fondatorii acestui muzeu. Muzeul Țăranului Român, 69 de lei, poate fi comandat simplu, un SMS cu textul Litera la 1800, tarif normal. V-aș mai arăta în încheiere clicul de mâine, bombă, aș spune, probabil că lumea și-o mai amintește, pe Lavinia Tatomir, văduva lui Adrian Pintea, care este gata de măritiș, nu că n-ar avea dreptul, bineînțeles, cu un doctor. Iată-o, îndrăgostită Lulea, aici ne dăm seama cum trece timpul. Pintea e acolo, medalion, dar mai degrabă e pe lumea cealaltă. Bun, sigur, asta e viața. Ce vrea femeia să facă, da? Pe mâine seară.